Pace și binecuvântare, scump frate și sorori! Astăzi sunt în data de 22 februarie 2022. Sunt la administrația din Cernăuți, sunt Costel Cuciurean Pastor, care sunt și voluntar și ajutăm în zona de război în timp de acești aproape 8 ani de când este război în țara noastră. Aici la noi din Cernăuți sunt oamenii care și-au dat viața pentru libertatea țării, oamenii care au luptat ca să fie libertate și cu părere de rău, astăzi nu sunt în viață. Vreau ca să vă spun, în ultimele două zile, cu situația care este în țara noastră s-a agravat, sunt tot mai mulți oameni care mă sună și vreau să vină refugiați din zona de război în Cernăuți. M-a sunat un frate care are 7 copii înfiat și vrea să vină ca refugiat, caută casă. Ieri m-a sunat un frate din biserică că mama unui prieten de-a lui vrea să vină, a ieșit din Lugansk și caută undeva să se refugieze. Aseară la 12 seara m-a sunat un pastor din Severodonesc, fratele Alexandru Rudenco, care este responsabil de lucrarea misionară și a zis că în orașul Șeastie a fost ieri împușcată stanția de lumină și oamenii au rămas fără lumină. În Krasnogorovka oamenii au rămas și fără lumină și fără apă. Și situația este destul de tristă. Vreau ca cu acest video să vă încurajez pe fiecare, frați și surori, cât se poate, rugați-vă pentru Ucraina, rugați-vă pentru România, ca Dumnezeu să dea pace în țara voastră, Dumnezeu să dea pace în țara noastră. A doilea lucru, vă rog, fiți foarte atenți la ce vorbiți și mă rog ca Domnul să dea înțelepciune și la păstori. Sunt o seamă de păstori care poate vorbesc cuvinte murdare în direcția unei țări sau alte, sau în direcția unei oameni. Această situație poate aduce și un război, dar poate aduce și o prigoană. Să ne rugăm lui Dumnezeu ca să aibă grijă de biserici, să protejeze bisericile. Unul din păstori a făcut declarație că e gata din păstor să îmbrace haina de militar, să iei arma și să lupte, să apere țara și să apere copiii. Nu știu dacă lupta noastră e împotriva cărnii și a sângelui. Biblia spune că lupta noastră este împotriva duhurilor răutății care sunt în locurile cerești. Uitați-vă, armele aduc moarte și sunt atâtea familii numai la noi în regiune care au rămas fără copii, dar în Ucraina sunt aproape 14.000 de militari morți, au rămas copii orfani în acest timp. Dar dacă acum se declanșează un război mai mare, aseară, după ce a fost recunoscute regiunile separatiste de președintele Rusiei, au băgat aseară coloane de arme și problema este că tot mai multă încordare este. Rugați-vă pentru Ucraina, rugați-vă ca Dumnezeu să binecuvinteze țara noastră și să poarte de grijă la fiecare.